50 de studenți de la 10 universități din țară au devenit finaliști în cadrul celui mai longeviv program educațional Burse de Merit ediția 2014. Programul este susținut financiar de 14 ani de Moldova Agroinbank. Fiecare companie cred că trebuie să dispună și de un cod de guvernare corporativă care să ia și o parte de responsabilitate față de societate, ceea ce o facem noi, cei de la Moldova Agroinbank. Pe durata celor 19 ediții ale concursului, 1230 de tineri, cei mai talentați, au beneficiat de burse de merit. Domeniul educației este un domeniu cu care noi investim cu prioritate. Noi suntem și bucuroși și mândri, onorați să susținem acest proiect Burse de Merit deja de 11 ani. Prin acest fapt, încă o dată reconfirmăm angajamentele noastre, angajamentele asumate prin responsabilitate social-corporativă. Proiectul Burse de Merit este implementat de Centrul de Informații Universitare. Grație suportului financiar oferit de către partenerii noștri Moldova Agroinbank și companiei Orange Moldova, suntem siguri și putem să zicem cu glas tare că acest proiect este durabil. Vreau să mulțumesc Banca Comercială Agroinbank și compania Orange Moldova. Sunteți probabil cel mai durabil proiect social în Republica Moldova. Moldova Agroinbank, care este sponsorul cel mai important de-a lungul celor 19 ediții și evident compania Orange Moldova, care au făcut eu le spuneam că au făcut cea mai profitabilă investiție pe care au putut-o realiza vreodată. Programul Burse de Merit a fost lansat în anul 1996 pentru a încuraja performanțele academice ale tinerilor din Republica Moldova.